Bună ziua și bine v-am regăsit! Pentru că astăzi este Valentine's Day sau, mai pe românește, Ziua Îndrăgostiților, invitații mei de astăzi sunt doi oameni, de fapt un cuplu de nota 10. Îi veți cunoaște imediat! La prima vedere ar părea doi tineri obișnuiți. Îi vezi din când în când relaxându-se, dirijând nave în miniatură pe bălțile din județ. Asta când nu sunt plecați în străinătate, străduindu-se să aducă României încă o medalie la vreun campionat internațional de navomodelism. Iar navele despre care vorbeam sunt construite chiar de mâna lor. Ei sunt Carmen și George Popa. S-au cunoscut acum 9 ani, iar el a cucerit-o pe ea în momentul în care i-a arătat machetele de nave pe care le face. Prima interacțiune între noi s-a legat de... Da. Păi, cum s-a întâmplat? Nu mai știu, cred că povesteam... Da, și parcă direct cu pozele, uite ce fac, știi, wow, deci mi s-a părut, nu știu. Și te-a cucerit? Când toți tinerii, ca și majoritatea, adică, na, să nu zic, dar aveau alte preocupări, nu știu, cu totul alte preocupări, nu mă așteptam. Și te-a cucerit? Și m-a cucerit, recunosc. Deci, recunosc, da. E chiar un domeniu. Asta când se întâmpla, acum câți ani? În 2005. În 2005. 2005. Deci aproape 10 ani. Da. Da. Aproape 10 ani. It's an open smile on a friendly shore. Înainte să-l cunoști pe el, te pasiona vreun pic acest domeniu? Sincer, nici nu cred că auzisem de navomodelism până să-l cunosc pe el. Iar după ce a aflat ce înseamnă asta, a început și Carmen să lucreze cu el. Tu când ai pus prima dată mâna pe o piesă, așa, să începi să... După 2 luni, cred că după ce l-am cunoscut. Da, după puțin timp, după puțin timp. Am fost foarte interesată. Să văd, să-mi arate planuri, cărți, dar de ce? Istoria navei. Foarte interesată. Cum a început întreaga poveste cu machete de nave? Nu mi-amintesc cu exactitate, dar cred că în școala generală primară, clasele 1-4. Și ce a fost? O
corabie, la vremea respectivă încercam să reprezint speranța din toate pânzele sus. George s-a inițiat în tainele construcției machetelor de nave la Palatul Copiilor din Deva. La un moment dat am fost înscris în liceu la Palatul Copiilor, la Deva. Acolo, sub îndrumarea profesorului respectiv, am prins tehnicile astea mai moderne, să zic așa, în construcția de machete, lucru în fibră de sticlă, lucru la strung, anumite aspecte ale construcției care nu le aveam acasă. După aceea, în ani, am început să achiziționăm scule și... Acum ești într-un club. Da, suntem membri la Clubul Sportiv Municipal Timișoara, fiindcă e singurul club din zona asta a țării afiliat la Naviga, la Federația Mondială de Modelism. Neavând aici în zonă un club de specialitate, am fost nevoit să ne înscrie la Timișoara ca să putem ieși la concursuri internaționale. Deci voi mergeți și pe dincolo la concursuri? Da, la o clasă de concurs, respectiv la C2, noi reprezentăm România în concursuri europene și mondiale. George, împreună cu soția sa, Carmen, au câștigat de-a lungul ultimilor ani premii importante la campionatele europene și mondiale de navomodelism. Cel mai important premiu obținut până acum este argintul de la Campionatul European din 2011 de la Spezia din Italia. Fiecare clasă de concurs reprezintă un tip de navă, un tip de construcție și așa mai departe. C2-ul, clasa la care suntem noi reprezentanți, astea sunt nave cu propulsie mecanică, așa se numește clasa. Deci sunt nave reale, reduse la o scară de construcție și funcționale. Machete de nave funcționale cu propulsie mecanică. Practic, ce se întâmplă la un concurs? Sunt două tipuri. Este concursul de machete statice și concursul de machete funcționale. Diferența între astea două, la concursul de machete funcționale, NS-urile, acolo ai probă și de navigație într-un poligon cu macheta. Deci, la machete statice doar îți punctează acuratețea detaliilor și acuratețea respectării documentației și a planurilor, iar la NS, la machetele navigante, pe lângă aspectul ăsta de a puncta macheta vis-a-vis de planurile de construcție, ai și 3 probe, 3 manșe, cu care trebuie să-ți arăți maestria în pilotarea navei. Ai o serie de chestii pe care trebuie să le faci. Navigație cu spatele, navigație în poligon, parcurs trifoi, acostare la mal și așa mai departe. Deci, anumite chestii pe care le face și o navă reală. Și e greu? Sunt mulți concurenți de obicei? Da, ultimul mondial de navigație la care am fost, în 2011, au fost vreo 44 de țări din lume. Unde s-a ținut? La Budapesta, lângă Budapesta, în Ungaria. Iar anul trecut, noi n-am avut posibilitățile de a merge, s-a ținut la Kaliningrad, în Rusia. Acolo România, din păcate, nu a participat, din lipsă de fonduri. Una dintre problemele cu care se confruntă practicanții acestui sport este lipsa fondurilor. Majoritatea deplasărilor în străinătate pe care le-am făcut până acum le-am făcut din fonduri proprii. Federația de câțiva ani buni nu mai suportă. Înainte suporta? Da, în special înaintea de 1990. Și ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat în țară după 90? Nu mai sunt fonduri. Nu mai sunt fonduri, exact. Pentru sportul ăsta. E un sport oarecum marginalizat. Da, nefiind sport olimpic sau n-aș vrea să intru în amănunte, altfel de sporturi în care doar se investește, dar nu se văd și rezultate, nu prezintă interes. Sunt și țări unde sportul ăsta e foarte... Da, da. Germania, Rusia, Franța.
Chiar și chinezii în ultimii ani buni, chinezii deja au o echipă foarte, foarte bună cu care participă la campionate mondiale. Cei doi soți au transformat acest hobby în meserie. Ei au renunțat chiar și la locurile lor de muncă pentru a se putea dedica mai mult timp lucrului care le place, realizarea de machete de nave. I-am transmis și ei pasiunea asta și practic de când ne-am cunoscut se pare că puțin a impresionat-o la vremea respectivă ceea ce fac. Puțin. Am zis că nu puțin, dar acum zic că foarte mult. Și în timp am luat hotărârea asta împreună. La un moment dat am trecut printr-un impas, ca să zic așa, și am zis, no, haide, de azi înainte, ne-am consultat împreună, am zis, no, de azi înainte încercăm să facem și ce ne place. Și să facem numai asta. Deci am riscat, am zis că dacă nu riscăm acum, o să regretăm la un moment dat, poate. Poate o să meargă, poate nu, dar sperăm că mergem înainte. Carmen și George Popa lucrează acum la macheta unei nave pentru colecția unei importante companii navale din Statele Unite ale Americii. Au lucrat însă și pentru brazilieni. Asta pentru că munca lor este prea puțin apreciată în Europa și cu atât mai puțin în România. Nu pot să vorbesc de o piață în România sau nici în zona Europei de Est. Nici de vest. Nici de vest, puțin. Majoritatea machetelor apreciate la adevărata lor valoare, aprecierea practic vine de la muzee, de la colecționari privați și așa mai departe. Deci, oameni care au văzut ce înseamnă o navă reală și după aceea au văzut ce înseamnă o machetă care trebuie să arate 99 sau 100% ca și nava reală. De acolo vine aprecierea. În ziua de azi, dacă ieșim pe stradă cu o machetă sau într-o piscină cu o machetă și vine părintele cu copilul, primul lucru copilul întreabă: tati, cât costă? Nu întreabă oare cum se face sau ce presupune. Și din păcate asta e tendința. Am mai fost întrebați și am mai fost întrebat de altfel că pe cine o să învățăm sau cine va veni, de ce nu facem un club să învățăm pe cineva și copii. Nu cred că este interes deocamdată pentru așa ceva. Machetele realizate de cei doi hunădoreni vor putea fi găsite de turiștii care vor merge în curse pe renumite vase de croazieră din lume. Într-o lună, maxim, o să lucrăm pentru diverse companii de croazieră. O să facem nave de croazieră în miniatură, la scări foarte mici. Unul la 1250, unul la 900. Ei pentru ce au nevoie de așa ceva? Păi sunt pentru... Le comercializează pe nava reală. De exemplu, mergem în concediu, facem o croazieră. Și vreau să plec cu o amintire frumoasă și îmi cumpăr macheta navei de acolo. Machetă care am făcut-o noi, să zic. Da. Interesant, pentru că nu oricine ajunge să facă așa ceva. Cel puțin de la noi din România. Munca lor nu este una simplă. Cere mult timp, dar și migală, dăruire și răbdare. Depinde de complexitate și de ce vrea clientul la nava respectivă, cât de multă electronică vrea în ea, cât de mult vrea partea de funcționalitate a machetei. Am avut client care mi-a cerut să miște macaralele din telecomandă, să lase ancore, astea toate presupun timp. În general, pentru cea mai simplă machetă la momentul actual, 3-4 luni. Și cea mai complicată? Poate să ajungă până la cât? Poate să ajungă... Cât ai lucrat cel mai mult la o navă? Un an și... Intens. Cât de mare a fost? Destul de mare. 1 metru și
vreo 10 cm. Și unde e acum? Tot în America. Dar în momentul ăsta mai avem în lucru, asta va fi nava cu care sperăm noi să ieșim la un moment dat la un campionat mondial și să aducem o medalie de aur la clasa C2 cu nava respectivă. Ne-am apucat de ea în 2011 în iarnă, am plecat la Constanța împreună, am obținut documentație, am făcut o fotografie cu nava. E singura navă care a mai rămas în patrimoniul României după 90, Salvatorul Maritim Hercules. E o navă de intervenție și salvare maritimă pentru depoluări, pentru așa mai departe. Și ne-am apucat de machetă, cum ziceam, în 2011, în momentul ăsta e făcută în proporție de 40%. Dacă timpul ne va permite în viitor, o să mai dureze câțiva ani, probabil, până va fi finalizată. Însă va respecta nava reală, mi-aș dori, în proporție de 100%, incluzând aici șuruburi și cordoane de sudură și orice altceva. Cu ce începeți când vă apucați de construcția unei nave? Care e primul pas? Primul pas e studierea documentației, a planurilor și a fotografiilor. În general lucrăm după planuri de șantier. Deci după planurile nave reale pe care le reducem și le modificăm pentru machetă. Pe planurile unei nave de șantier nu apar detaliile pe care le va avea nava reală în momentul în care iese din șantierul constructor și se dă în armare. Și atunci va trebui și trebuie, de fapt, să folosim foarte mult fotografii cu nava reală. Dacă macheta urmează să reprezinte nava în construcție, în șantierul constructor, deci nava reală nu este terminată în proporție de 100%, atunci lucrăm doar după planurile de șantier. Și aceste planuri, casa constructoare poate să aducă modificări planurilor, de multe ori se întâmplă să nu fii la curent cu modificările și atunci apar diferențe mărunte între machete și cum va arăta nava. Sunt greu de obținut aceste planuri? Da. De obicei trebuie să iei legătura cu cine? Cu șantierele navale sau cu proiectantul navei. Dacă macheta merge la armatorul navei, atunci trebuie să iei legătura cu armatorul să pună la dispoziție documentația. Dacă merge ca navă de referință, ca machetă de referință în vederea construirii unei nave noi, va merge clar în șantierul naval care face nava nouă. Și atunci șantierul este cel care îți dă planurile. Și sunt deschiși spre treaba asta sau nu prea oamenii? N-am avut până acum probleme de genul ăsta. Să spună că nu dau planurile sau... Sunt anumite tipuri de nave pentru care planurile sunt secretizate, gen nave militare, nave de intervenție marină și așa mai departe, care într-adevăr au anumite particularități în construcție și fiecare șantier sau casă constructoare sau proiectant lucrează cu documentația respectivă în interesul lui și nu pune la dispoziția publicului acest tip de documentație. Acolo e mai complicat. În rest, dacă nava există și dacă nava a fost casată, am făcut și machete de nave care au existat acum 100 de ani. Acolo nu mai este problemă cu așa ceva, indiferent că sunt nave civile sau nave militare. Nave militare ai făcut? Ați făcut? Nu prea avem acum în lucru o navă militară. Asta este o navă dintr-un kit comercializat de o firmă, fiindcă este o clasă de concurs la nivel internațional care îți permite să prezinți și kituri de nave asamblate și modificate. Și asta va fi un proiect pentru noi viitor. Încercăm să intrăm și pe clasa C6 de concurs, deci la kituri. Care e partea cea mai dificilă atunci când construiești o navă, o machetă de navă? Cea mai dificilă parte până transpui documentația pentru corp. Deci practic scheletul. Exact, până obții forma corpului. Acolo pot să zic că e cea mai complicată parte. Restul,
Ca și detalii, majoritatea navelor făcute în urmă cu 20 de ani sau cu 10 ani se înscriu în anumite tipare și atunci detaliul care îl găsesc pe o anumită navă, chiar dacă nu am desenele detaliului respectiv, mă uit în documentația pe care o am în arhivă și îl găsesc pe altă navă, omologă ca și construcție sau ca și tip și așa mai departe. E o muncă destul de migăloasă. Este, dar e și foarte, foarte plăcută. Care parte o faci tu și care parte o face Carmen? Partea de corp, în general, eu o fac. Dar la partea de corp și partea de electronică, hai să zic. Dar în rest ce ține de detalii, începând de la punte în sus spre suprastructură, orice altceva, nu. Acolo mai mult Carmen decât mine. Deci chestiile mai migăloase da. le faci tu, Carmen. În timp ce el face munca mai grea pentru mine, eu mă axez pe detalii, pe balamale la uși și clanțe și alte minuni, da, care ți-au timp. All you need is a boat, bigger, smaller, a sailboat, a trawler. It doesn't take much, just as long as it floats. Get off the computer. Din ce materiale lucrați? Din ce materiale se fac machetele astea? În funcție de tipul navei se aleg materialele. În general, partea de bază, structura, ceea ce ține de coaste, curenți, longitudinal și așa mai departe, lemn, placaj de aviație, tablă de alamă, tablă de aluminiu, stirenă, ăsta e un plastic pentru machete, plăci de ABS, mai combini, nu e o regulă. Și se găsesc în România? Foarte puține le poți cumpăra din România. Placaj găsești, se iei din România, însă restul nu. Restul se comandă pe internet și Germania, America, Anglia. De-a lungul timpului, tinerii au făcut machete pentru nave renumite în lume. Prima navă care mi-a adus o medalie la un campionat internațional este un remorcher american din perioada războiului al doilea mondial. Este o clasă foarte rară de remorchiere și am obținut documentația de la un bătrân american, fost comandant pe un remorcher de genul ăsta. Ei le-au făcut în anii 38-40, înainte de război, și în perioada războiului, pentru a aduce convoaie cu materiale peste ocean în Europa, care era sub asediu la vremea respectivă, sub asediul lui Hitler. Și tipul mi-a dat documentația și am făcut macheta în 2000, din 2008 până în 2009, parcă am lucrat la ea. A obținut medalie de bronz la campionat european, medalie de bronz la campionat mondial, macheta respectivă. Asta pot să zic că e o navă cunoscută pe plan mondial pe care am făcut-o. Lucrăm la Pinta. Da. Celebra Pinta, caravela lui Cristofor Columb. O avem în lucru de lemn, statică, cu pânze, e frumos. Și pentru că sunt atât de pasionați de tot ceea ce ține de nave, cei doi tineri se pot mândri că au pășit și pe punțile mai multor vase. Am pășit pe o navă mare împreună pentru prima dată în luna de miere, în 2012. Pe un vas de croazieră am fost 9-10 zile. Da. 10 zile. Și cum a fost? O experiență pe care am repetat-o oricând. Oricând, da. Și pe care vrem să o mai repetăm. Nu o să se mai numească lună de miere, dar un concediu frumos. Da. Va fi cândva. Sperăm cât mai curând. Am fost pe o navă foarte mare, una dintre cele mai mari nave din lume de croazieră, a unei companii italiene. Nava avea 330 de metri și așa fac o mică paranteză, chiar în prima noapte am ieșit la balcon să vedem marea.
Și noi eram la Puntea Nouă. Hai să zic, nu e chiar echivalentul a 9 etaje. E mai mult. Că mai sunt și cabine. Da, Deci aproximativ. Și ne stropeau valurile. Și ziceam, mamă, ce frumos! Ca dimineața, simțeam un pic ruliu, un pic tangaj al navei, cu toate că avea 200.000 de tone, puțin se simțea că mișcă. Nu ne-am dat seama. Eram și obosiți de pe drum și dimineața când ne-am trezit, a zis tu să știi că aseară a fost furtună. După aceea am realizat că urcau de fapt mulți metri valurile sau stropii valurilor ca să ne ajungă. La etajul 9, val. Deci e puțin mai periculos pe o navă adevărată decât să faci... Da. Asta a fost prima experiență împreună pe o navă. Dar nu chiar prima, nu. Da, prima mai de lungă durată. Da, așa am vizitat nave, remorchere. Da, am fost nave și militare. Împreună. Însă, într-adevăr, asta a fost experiența mai de lungă durată pe care am fost. În rest, și în Constanța, și în Olanda am fost pe nave. Dar așa, foarte scurt, 2-3 ore maxim. A fost vreo navă care v-a impresionat? Da. Două. Care? Una, asta, a companiei de croazieră pe care am fost și cealaltă e Herculesul ăsta pe care îl avem noi în lucru acum. Cum ziceam mai devreme, că sperăm că va fi nava care va aduce o medalie de aur la un campionat mondial pentru noi. George nu are cuvinte să îi mulțumească soției pentru tot sprijinul pe care i l-a dat de-a lungul timpului. Dacă nu era atât de receptivă, sunt convins că nu mai continuam la nivelul la care continui acum. Sau poate nu mai continuam deloc. Dar când ai lângă tine pe omul care te înțelege și cu atât mai mult care te și susține, nu știu ce ți-ai putea dori mai mult. Pentru că astăzi este ziua îndrăgostiților, fiecare dintre cei doi soți i-a făcut celuilalt o declarație de dragoste, fără să știe fiecare ce a spus partenerul. Îți mulțumesc că ai fost lângă mine și m-ai susținut atâția ani și să sperăm că vom continua de acum încolo pe același drum, împreună. Dragul meu soț, știi că un pic nu sunt chiar eu în fața camerei, dar îți promit că toate visele noastre vor deveni realitate și tot ce ne-am propus va ajunge acolo unde ne dorim.